Hello, hello! Vreau să vă întreb cum vi s-a părut la running? Foarte nice. Greu, ușor? Ușor, se putea Ușor? Se putea mai greu? Da. Puteam alerga și 10? Da, liniște. Bun, deci mai facem data viitoare. Ok! Hei, hei! Cum vi s-a părut la running? Mediu spre ușor. Data viitoare face 10. Deci data viitoare facem 10. Cum vi s-a părut la running? Hello, hello! Interesant. Părere? Interesant. Feedback mai facem? Mai facem. Mai facem și 10, dacă așa zice lumea. Alex, am auzit, de câte ori am auzit Alex, n-am auzit Radu și Andrei Crișan. Cum ți s-a părut la running? Super fain. Awesome. Experiență super ca Deci lumea. facem încă Chill. 15 km. O, lejer, half marathon, full marathon. La fel. Ca să mai strige Radu, Alex, Alex, Alex. Hei, hei, vreau să întreb cum s-a părut la running. Cea mai mișto experiență pe timp de noapte până acum. Nice, mai facem 10 km. Da. Deci dublu. Cum ți s-a părut la running? O experiență foarte faină. N-am mai alergat niciodată pe timp de noapte, să zic așa, mai ales în pădurea Hoia Baciu. Oi, oi, A fost oi. foarte fain. Am văzut fantome. Momentan nu, dar sper tura următoare. Cum ți s-a părut la running? Eu am început să alerg de o săptămână Ok. și mă bucur că am ajuns la final. Deci totuși a fost un progres. Da. Dar te-ai așteptat să ajungi până la final. Da, încă nu vreau să rămân. Lasă că-i bine. Lasă că-i bine. Hei, hei, cum ți s-a părut la running? Super, putem face asta săptămâna, vă rog. Deci toată lumea mai vrea și 10 km. Cum ți s-a părut la running? Asta a fost numai încălzirea, nu? Yo, 10, 15, 20 chiar. Merge. Hei, hei, cum ți s-a părut la running? Destul, adică pentru prima experiență super fain. Adică Nice. drăguț. Mai facem? Da. Mai facem. Mai Cum ți s-a facem. părut, Dublăm Dani? și dăm mai departe. Părere? Da, fain. Aș fi alergat până dimineața. Nice. Feedback? Întuneric, da, organizatorii au făcut să fie lumină. Foarte frumos. Am stat să mă gândesc. Părere? Super interesant și o experiență foarte plăcută. Mai facem? Bineînțeles. Așa, da, categoric. Andreea, cum ți s-a părut la running? Super, mai venim. Am ieșit prima, ok, a fost super, mai venim. Și mai facem. Mai facem 10 km. Facem, normal facem. Antonio, nu. Hei, cum ți s-a părut la running? Foarte fain, mi-a plăcut super mult. Feedback și cățelușii? Și cățelușii s-au distrat, cred că ar fi Și mers 10 cățelușii s-a km. distrat. Și pe... v-am întrebat? Hello, English. How was it, the running? How was it? It was- Feedback. Okay, it was really cool. I love the experience because it's the first time I go running in the forest at midnight. Okay. Sorry, my English is not very good, but I'm trying. But it's okay. Okay. And it was cool, good cohesion, group cohesion, and it's cool that we made this in group because it encourages us to do it more. Yeah, this is Do my you want to repeat the experience? Yes, tomorrow. Why not? Tomorrow. 10 kilometers. 20, 10, 25. Nice. Go. We go. How was the experience? Very good. It's the first time too, and I think it's a good experience in the Okay. forest, and the weather is perfect. So maybe tomorrow is him. Okay, nice. How was the experience? We didn't run, we are just here for the support. Oh, okay, sorry. We need some cheerleader. Nice. Și asta a fost experiența participanților. Noi vă așteptăm la următorul running de 10 km. Seara faină!